Video-ul. Bă, tăceți, am făcut acum fac pe Winter Horrorland, deci tăceți. Bă, tăceți. Eu de pe calculator nu știu cum. Păi intri pe aplicație direct. Nu știu, o să mă uit după, stai. Bubu, deci mi-am luat gumă turbo și știi ce mi-a picat dintr-una de aia roșie? Bugatti Veyron. Mi-a picat Bugatti Veyron din gumă turbo de aia roșie.